Oprește-te, nu mai respira o secundă. Acum, ascultă. Undeva în inima unui munte sfânt din Japonia se află o oglindă. Nu o poți vedea. Nimeni nu o poate vedea. Nu a fost atinsă de mâna unui om de peste 1000 de ani. Dar japonezii cred, cu toată ființa lor, că în acea oglindă trăiește sufletul soarelui. Și că atâta timp cât oglinda există, lumea nu se va prăbuși în întuneric. Aceasta nu este ficțiune. Aceasta este credința unui popor întreg, vie, astăzi, în 2026. Cum a ajuns o națiune modernă, tehnologică, rațională, să păstreze în centrul ei o legendă veche de 3000 de ani? Răspunsul începe cu o lanțe și cu sfârșitul lumii. Înainte de Japonia nu a existat nimic. Nu pământ, nu apă, nu cer. Doar un haos primordial, o masă fără formă, fără sens, fără direcție. Cosmosul era un ou uriaș, plutind în neant. Și apoi s-a spart. Partea ușoară a urcat și a devenit cerul. Partea grea a coborât și a devenit pământul. Și din această primă separare, această primă mare ruptură a lumii, s-au născut zeii. Nu un singur zeu, nu doi. 7 generații de zei, unul după altul, fiecare mai puternic decât precedentul. Aceasta este povestea din Kojiki, cartea lucrurilor vechi, cel mai vechi text japonez care a supraviețuit până în zilele noastre. Scris în anul 712 după Hristos, dar adunând în el legende transmise oral de mii de ani. Aceasta este geneza Japoniei, primul ei cuvânt, primul ei adevăr. Și în fruntea ultimei generații de zei s-au ridicat doi, Izanagi și Izanami, bărbat și femeie, cer și pământ, viață și moarte. Li s-a dat o lanțe împodobită cu pietre prețioase, strălucind în întunericul primordial. Și li s-a spus: coborâți deasupra haosului și creați. Izanagi a luat lanțea și a coborât-o în oceanul de sub cer. A amestecat, a rotit și când a ridicat-o, din vârful ei au căzut picături de apă sărată, picătură cu picătură, fiecare picătură devenind o insulă. Prima insulă s-a numit Onogoro. Pe ea au coborât Izanagi și Izanami. Pe ea au ridicat un stâlp al lumii. Și din dragostea lor, sau din greșeala lor, că nicio poveste mare nu e fără greșeală, s-au născut insulele Japoniei. 8 insule mari, nenumărate insule mici, un arhipelag ridicat din ocean de o lance divină. Acesta este pământul pe care trăiesc astăzi 125 de milioane de oameni. Dar povestea lui Izanagi și Izanami nu se termină cu creația. Se termină cu moartea. Izanami a murit dând naștere zeului focului. Trupul ei a coborât în Yomi, tărâmul morților, un loc de întuneric etern, de descompunere și uitare. Izanagi nu a acceptat, nu putea. Dragostea lui era mai puternică decât legile lumii. A coborât în Yomi după ea, a găsit-o, i-a vorbit și ea i-a spus: așteaptă-mă, nu te uita la mine, promitem că nu te vei uita. Dar Izanagi nu a putut să nu privească. A aprins o torță și ce a văzut l-a îngrozit pentru eternitate. Izanami nu mai era femeia pe care o iubise. Era un trup putrezit, acoperit de larve, înconjurat de demoni furioși. A fugit. A ieșit din Yomi cu tot ce mai putea lua. Și la ieșire a blocat intrarea cu o stâncă uriașă. De o parte a stâncii, lumea celor vii. De cealaltă parte, lumea celor morți. Izanami i-a strigat din întuneric: voi ucide 1000 de oameni în fiecare zi. Iar Izanagi i-a răspuns: atunci eu voi da viață la 1500 în fiecare zi. Și de atunci oamenii mor și oamenii se nasc. Moartea și viața, în echilibru etern, din prima zi a lumii. Aceasta nu este doar o poveste frumoasă. Aceasta este modul în care japonezii au înțeles, timp de milenii, ciclul existenței. Fără rai și iad în sens creștin, fără judecată finală, doar continuitate, transformare, fiecare moarte pregătind terenul pentru o nouă viață. Izanagi s-a întors în lumea celor vii, s-a dus la un râu și s-a spălat. În mitologia japoneză, purificarea prin apă este sfântă. Și din această spălare ritualică s-au născut 3 zeități supreme. Din ochiul stâng, Amaterasu, zeița soarelui. Din ochiul drept, Tsukuyomi, zeul lunii. Din nas, Susanoo, zeul furtunii. 3 forțe ale naturii.
3 personalități divine și imediat conflict. Susanoo era violent, impulsiv, destructiv. A plâns atât de tare de dorul mamei sale moarte, încât munții s-au cutremurat și mările au clocotit. Izanagi l-a exilat. Dar înainte de a pleca, Susanoo a vrut să-și ia rămas bun de la sora sa, Amaterasu. Și în nebunia lui a devastat câmpurile de orez ale soarelui, a distrus digurile, a ucis țesătoarele divine. Amaterasu s-a speriat. S-a retras într-o peșteră și a blocat intrarea. Și lumea a intrat în întuneric. Gândește-te, fără soare, fără lumină. Recoltele s-au uscat. Demonii au ieșit din ascunzișurile lor. Lumea murea. 8 milioane de zei s-au adunat la intrarea peșterii. Au încercat rugăminți, au încercat cântece. Nimic. Atunci o zeiță, Amenouzume, a început să danseze. Un dans extatic, sălbatic, nebunesc. Și ceilalți zei au început să râdă. Un râs imens, cosmic, care a umplut cerul. Amaterasu, curiozitatea mai tare decât frica, a deschis ușa peșterii să vadă ce se întâmplă. Și în acel moment, un zeu puternic a apucat ușa și a deschis-o complet. Altul i-a pus imediat în față o oglindă. Yata no Kagami, oglinda sfântă. Amaterasu s-a văzut reflectată și a ezitat o secundă. O secundă a fost de ajuns. Lumina s-a întors în lume. Acea oglindă se află astăzi la sanctuarul Ise din Japonia, cea mai sfântă relicvă a națiunii japoneze. Nevăzută, neexpusă, păzită de preoți care îi dedică viața. Este una dintre cele 3 comori imperiale, alături de sabia Kusanagi și bijuteria Yasakani no Magatama. Și împăratul Japoniei, la urcarea pe tron, le primește pe toate 3. Până acum am vorbit despre zei, dar în spatele fiecărui mit există oameni reali, oameni care au trăit, au suferit, au construit și au murit pe aceste insule. Cine au fost primii japonezi cu adevărat? Povestea începe acum 38.000 de ani, poate chiar mai devreme. Paleoliticul japonez, o perioadă despre care știm puțin, dar suficient. Vânători care urmăreau mamuți și cerbi uriași pe un pământ care arăta complet diferit față de azi. Japonia nu era un arhipelag izolat, era conectată la continent prin coridoare de pământ, poduri terestre acoperite astăzi de mări. Oamenii au traversat aceste poduri din Siberia, din Coreea, din China sudică și au rămas. Au rămas pentru că aceste insule erau generoase. Păduri dese pline de vânat, râuri pline de pești, oceane pline de viață marină. Un climat care, deși riguros la nord, era temperat în cea mai mare parte a arhipelagului. Aceștia sunt oamenii Jomon. Cuvântul înseamnă amprentă de funie și vine de la modelele caracteristice pe care acești oameni le imprimau pe ceramica lor. Dar asta este doar suprafața. Civilizația Jomon a durat aproximativ 14.000 de ani. 14.000 de ani! Pentru comparație, civilizația noastră modernă are câteva sute. Roma a durat mai puțin de 1000. 14.000 de ani de continuitate culturală pe aceste insule. Și ce au creat în acești 14.000 de ani? Ceramica Jomon este printre cele mai vechi din lume, datând de acum 16.000 de ani, anterior chiar și primelor ceramici din Orientul Mijlociu. Gândește-te la asta. Pe când oamenii din alte părți ale lumii abia descopereau agricultura, japonezii modelau lut cu o sofisticare și o artă uluitoare. Figurinele dogu, mici statui de lut cu ochi imensi, ca niște ochelari de schior, reprezintă ceva. Zeițe ale fertilității, ritualuri de vindecare, nimeni nu știe sigur. Dar ele sunt printre cele mai fascinante obiecte din preistoria lumii. Jomon nu era un popor simplu, era complex, spiritual, artistic și era pe cale să fie transformat pentru totdeauna. În jurul anului 900 înainte de Hristos, deși unii cercetători spun și mai devreme, ceva s-a schimbat. Noi oameni au început să sosească din peninsula coreeană și din China continentală, nu în valuri masive de cucerire, ci treptat, generație după generație, infiltrându-se în populația existentă. Ei sunt yayoi și au adus cu ei un secret care a schimbat lumea, orezul. Cultivarea orezului în câmpuri inundate este una dintre cele mai transformatoare tehnologii din istoria umană. Nu e exagerare. Orezul îți permite să hrănești populații mult mai mari pe suprafețe mult mai mici. Orezul îți permite să creezi surplus.
Surplusul îți permite să hrănești oameni care nu mai trebuie să cultive: meșteșugari, soldați, preoți, conducători. Orezul creează civilizație. Yayoi au adus și altceva: metalul. Bronze mai întâi, apoi fier. Unelte mai bune, arme mai eficiente, un avantaj tehnologic masiv față de Jomon. Dar, și acesta este punctul crucial, Yayoi nu au exterminat Jomon. Nu a fost un genocid, a fost o absorpție, o fuziune lentă, dureroasă, fascinantă. Studiile genetice moderne arată că japonezii de astăzi sunt descendenți din ambele populații. Trăsăturile fizice distincte ale japonezilor, față lată, pomeți proeminenți la unii, față mai alungită la alții, reflectă această moștenire duală. Jomon în unele trăsături, Yayoi în altele. Ainu, poporul indigen care trăiește astăzi în nordul Japoniei, sunt considerați cei mai apropiați descendenți ai Jomon. Ei au rezistat asimilării mai mult decât alții, retrăgându-se spre nord pe măsură ce Yayoi se extindeau spre sud. Din întâlnirea Jomon și Yayoi s-a născut ceva nou, ceva care nu mai existase înainte pe pământ: poporul japonez. Secolul al III-lea după Hristos. Cronicile chineze, singurul izvor scris din acea perioadă, menționează ceva fascinant. Pe insulele japoneze există un regat numit Yamatai și regatul este condus de o femeie, Himiko. Nu o regină în sensul obișnuit. Himiko era o șamanică, o femeie care comunica cu spiritele, care interpreta voința zeilor, care conducea prin puterea misticismului mai mult decât prin forța armelor. Trăia izolată, într-un palat păzit de 1000 de soldați. Nimeni nu o vedea. Nimeni nu îi vorbea direct, cu excepția unui singur frate care servea ca intermediar între ea și lumea exterioară. Cronicile chineze spun că era bătrână și nemăritată, că magia ei ținea împreună un regat care altfel ar fi explodat în conflict civil. Când a murit, au înmormântat-o cu peste 100 de servitori și imediat după moartea ei, războiul civil a izbucnit. Un conducător masculin a încercat să preia puterea. A eșuat. Au murit mii de oameni. Soluția? O altă femeie, o rudă a lui Himiko, a fost pusă pe tron. Pacea a revenit. Himiko rămâne una dintre cele mai misterioase figuri din istoria Japoniei. Nu știm cu certitudine unde era Yamatai. Cercetătorii se ceartă și astăzi. Nu știm exact ce era magia ei. Nu știm dacă a existat cu adevărat în forma descrisă de chinezi sau dacă e o exagerare diplomatică. Dar ea este acolo, în cronici, cu o prezență prea distinctă pentru a fi ignorată. Prima conducătoare japonească despre care știm ceva concret. Și era o femeie. Veacurile trec. Triburile se luptă. Alianțele se formează și se sparg. Pământul japonez este împărțit în 10 de mici regate, fiecare cu conducătorul lui, fiecare cu zeii lui. Și apoi, undeva în secolul al III-lea sau al IV-lea după Hristos, cronologia exactă este disputată. Un clan se ridică deasupra celorlalte, clanul Yamato. Nu prin forța pură a armelor, deși și aceea a contat, ci prin ceva mai subtil și mai durabil, legitimitate divină. Conducătorii Yamato au proclamat că sunt descendenții lui Amaterasu, zeița soarelui, că sângele divin curgea prin venele lor, că a te supune lor nu era o chestiune politică, ci religioasă. Acesta este momentul în care mitul devine stat. Acesta este momentul în care Japonia ca entitate politică începe să existe cu adevărat. Conducătorii Yamato au construit morminte uriașe, kofun, tumulii funerari de o dimensiune impresionantă. Cel mai mare, mormântul împăratului Nintoku de lângă Osaka, este mai mare în suprafață decât Marea Piramidă din Giza. Gândește-te, mai mare decât piramidele Egiptului. Și puțini oameni din afara Japoniei au auzit de el. Tradiția japoneză fixează un moment precis pentru fondarea Imperiului. 11 februarie 660 înainte de Hristos. În acea zi, Jimmu, primul împărat al Japoniei, ar fi urcat pe tron. Descendent al lui Ninigi, nepotul lui Amaterasu, purtat de destinul divin să unifice insulele și să le dea o ordine. Istoria sau mit?
Cel mai probabil un amestec al celor două. Un nucleu de fapte reale învelit în straturi de legendă, îmbogățit de fiecare generație care l-a povestit. Dar ceea ce contează, repet, ceea ce contează cu adevărat, nu este dacă Jimmu a existat exact așa cum spune legenda. Ceea ce contează este că japonezii au crezut în el. Complet, fără îndoială. Și această credință a creat ceva unic în istoria lumii. O linie imperială neîntreruptă. De la Jimmu până la împăratul Naruhito, care se află astăzi pe tronul Japoniei, există o linie de succesiune, reală sau simbolică, de 2600 de ani. Nici o altă familie conducătoare din istoria omenirii nu poate face această afirmație. Nu dinastia Ming din China, căzută, nu Habsburgii Europei, dispăruți, nu faraonii Egiptului, de mult uitați, nu califatele islamului, spulberate. Casa imperială a Japoniei continuă, supraviețuind cu tremurelor, tsunamiurilor, inițieri mongole, războaie civile, ocupația americană, bombe atomice și revoluția digitală. Continuă. Astăzi am zgâriat suprafața. Am vorbit despre o lanse care a creat pământul, despre o zeiță care s-a ascuns în întuneric, despre oameni veniți de pe continent care au adus orezul și au schimbat totul, despre o regină șamanică pe care nimeni nu o vedea, despre primul împărat care poate a existat, poate nu, dar al cărui tron există și astăzi. Aceasta este fundația Japoniei. Nu beton și oțel, nu tratate și constituții, ci credință, mit. O viziune despre lume în care natura este sacră, în care conducătorul este divin, în care morții nu dispar niciodată complet, ci rămân în vânt, în munte, în apa râurilor. Shintoismul, religia nativă a Japoniei, nu are o carte sfântă, nu are o dogmă rigidă, nu are un fondator. Are ceva mai greu de definit și mai imposibil de distrus, o relație cu pământul, cu natura, cu spiritele, cu morții. O relație care a modelat fiecare aspect al civilizației japoneze, de la arhitectură la bucătărie, de la arta luptei la ceremonia ceaiului, de la poezie la tehnologia secolului 21. Japonia modernă nu a rupt legătura cu trecutul ei antic, a absorbit-o, a transformat-o, a dus-o mai departe. Și această capacitate de a transforma fără a distruge, aceasta este poate cea mai mare putere a Japoniei. Dar deocamdată suntem abia la început. Episodul următor, Curtea de Aur, perioada Heian, poate cel mai rafinat, cel mai frumos, cel mai decadent capitol din istoria japoneză. Un imperiu în care poeții erau mai puternici decât generalii și în care o singură femeie a scris primul roman din istoria omenirii. Până atunci, dacă ai simțit ceva ascultând această poveste, o curiozitate, o uimire, un fior, știi deja de ce Japonia fascinează lumea de mii de ani. Abia am început.